Slăviți să fie Domnul! Amin. Aș vrea să le citesc două versete din acele care au fost citite și dacă vreți, ridicați-vă iarăși picioare, un exercițiu de înviorare mai mult pentru noi, versetul 15 și 16. Luați seama de să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Răscumpărați vremea când zilele sunt rele. Amin. Vă rugăm să vă ocupați locurile. Mulțumesc Domnului că astăzi suntem împreună la această căsătorie. Eu am fost invitat la munta asta de sora mea. E o soră de-a mea mai mare cu 10 ani, care e vorbă de respect, nu? Și care probabil că nu este astăzi venit la munta. Încă ea m-a trimis și duminica trecut la nuntă. L-am sunat seara pe fratele Chiron și a spus, măi, aveți o nuntă cu mii de la Siret? Nu, frate, familia Coroș, familia... Și zonă mi-a spus, vezi când e un băiat de la Siret, să la nuntă. El de la Siret, până eu? Am venit la nuntă. Domnul să vă binecuvânteze. De fapt, eu voiam să vin la Bodojena, la adunare. N-am fost de multă vreme și am vrut să văd ce mai faceți, că vă iubesc, suntem frați, într-un fel suntem și vecini, fratele Filon m-a invitat de mai multe ori și așteptam un prilej. Am spus că azi e prilejul potrivit. Să ne dea Domnul tuturor la binecuvântare. Amin? Amin. Nu cunosc pe Mir, nu cunosc părinții Mirnu, pe fratele Ungureanu îl cunosc din când pochetam amândoi cu CPR-ul și cu grupa tehnică. Dar o trecut ceva vreme de atunci. Aș vrea să vorbim câteva cuvinte din Sfânta Scriptură. Și eu am spus întotdeauna, pentru căsătorie reușită, ca o viață de căsătorie să aibă succes, trebuie în familie să existe dragoste. Și mă rog Domnului să le dea și lor și nouă. Amin? Pentru că suntem pocăiți, suntem creștini. În viața de familie trebuie să existe credință. Credință în Dumnezeu. Să le dea Domnul și lor și nouă. Amin? Și pentru o reușită în viața de familie, trebuie foarte multă înțelepciune. El nu se substituie. Eu spun, eu nu sunt așa înțelept, dar o iubesc. Eu m-am întâlnit manifestând de dragoste fără înțelepciune, care nu ești în bine. Arăta urât. E dragostea în dreptul ei, credința în dreptul ei, și înțelepciunea dreptul ei. Și mă rog Domnul să vă dea și mie și vouă. Amin? Am ales versetul 15, în care Apostolul Pavel vine cu recomandarea aceasta spunând, luați seama de să umblați cu băgare de seamă, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Expresia aceasta, umblați cu băgare de seamă, e sinonim, dacă vreți, cu o mare atenție în viața de familie și în viața de credință. Eu am ales pentru astăzi câteva versete care ne îndeamnă la a trăi atent, a trăi cu băgare de seamă. Și primul verset pe care l-am ales e din 1 Corinteni, capitolul 3, versetul 10, în care Apostolul Pavel spunea așa. După harul Dumnezeu care mi-a fost dat, eu, ca un creștin zidar, înțelept, am pus temelia și un altul clădește deasupra. Dar fiecare să ia bine seama cum clădește. Putem aplica versetul acesta în viața privată, în viața mea de pocăință, este o temelie, iar eu sitesc. Putem aplica versetul acesta la viața bisericească. Și se pare că versetul acesta e o referire la biserică, în care Pavel Apostolul spune, eu am pus temelia, altul clădește, atenție, la ce clădim, că mai jos spune că vine încercarea Bogului. Dar versetul acesta eu aș vrea să-l aplicăm astăzi la viața de familie. Se pretează aplicația aceasta. Pentru că în Efeseni 3, 14, Apostolul Pavel începe să vorbească de familie și spune, iată-te ce zic în plec genunchi înaintea Tatălui Domnului nostru Iisus Hristos, din care își trage numele orice familie în cerul și pe pământ.
Și când Pavel vorbește despre familie în versetul 14, în versetul 17 folosește două comparații. Și spune, având temelia și rădăcina pusă în dragoste. Rădăcina definește o plantă. Eu am predicat comparând familia cu un pom. Cum trebuie să arate pomul acesta? Ce roade trebuie să aibă pomul acesta? Pentru că rădăcina, când vorbește de familie, Pavel spune să aibă rădăcina în dragoste. Și vorbeam de Romani, capitolul 11, versetul 16, că acolo unde rădăcina este sfântă și ramurile sunt sfinte. Unde începutul familiei este sfânt și de la Dumnezeu ne așteptăm la roade bune. Dar în versetul 17 apare o a doua comparație. Pentru că având rădăcina și temelia pusă în dragoste. Temelia definește întotdeauna o clădire. Deci familia este ca o casă. Poate chiar casa de Matei 7:24, zidită pe stâncă, sau casa zidită pe nisip. Eu aș dori ca ei să-și pună casa pe stâncă. Amin? Deci atât că familia suferă această comparație. Poate fi comparată cu o casă în care temelia e pusă. Temelia familiei e pusă și nu e pusă de la totul gen. E pusă din Eden. În Matei capitolul 19, la Domnul au venit niște farisei ca să-l ispitească și i-au pus o întrebare. Învățătorule, este îngăduit unui bărbat să-și lasă nevasta din orice pricină? Iar în versetul 4, însă Domnul Hristos spune de întemeierea familiei. Se spune, nu știți că la început ziditor, că despre asta predică, despre zidire, ziditorul a făcut parte bărbătească și parte femeiască. Și omul va lăsa pe tata și mama se va lipi de nevasta și cei doi vor fi un singur trup. De ce a împreunat Dumnezeu omul să nu despartă? Asta e temelia pus de mii de ani încă din rai, din Eden. Parte bărbătească și parte femeiască, nu intrăm în detalii mizerabile a societății de azi, când se promovează tot felul de păcate, familia înseamnă parte bărbătească și parte femeiască, așa o hotărât Dumnezeu. Și familia înseamnă ce a împreunat Dumnezeu, omul să nu despartă. Amin? Spune toți amin asta? De ce apar probleme familie? De ce apar comisii de împăciuire în cadrul comitetului? De ce face păstorul cărare bătută la unele familii? De ce pe aici pe acolo avem certificate de divorț? Că la început n-a fost așa. Deci temelia e pusă de Dumnezeu. Un bărbat și o nevastă cu un unat și legat până la moarte. Doamne ajută! Amin. Așa să ne ieși cu ei. Amin? Doamne ajută! Fumărați! Acum, pe temelia aceasta noi putem sedi. Eu m-am uitat în Sfânta Scriptură la oameni care au sedit și care au sedit fără folos, că nu au nicio plată pentru ce au sedit ei. Și după ce ai pus temelia inițială de Dumnezeu, s-au apucat oamenii să sedească. Și se sedește până acum, că Domnul spunea că la venirea sa va fi care după ca în zânii lui loc. Sau a lui noi, când oamenii sedeau. Se sedește foarte mult și în ziua de azi. Ce au sedit oamenii? Am ales doar câteva exemple. După potop, fiii lui noi, Setham și Iafet, au pornit într-o călătorie. În Geneza, capitolul 11, versetul 1, spune că au ajuns în Valea Judeană. Era o câmpie bogată, mănoasă, întinsă, și acolo ei au luat o hotărâre și a spus, haide să ne sedim o cetate și haide să ne sedim un turn al cărui vârf să ajungă până la cer și să ne facem un nume. Oamenii ăștia au sedit un turn. S-au apucat să sedească un turn, dar în planul lor nu era implicat Dumnezeu. Au zidit fără Dumnezeu, de aceea Dumnezeu le-a și nimice lucrarea. Dar motivația, un turn înalt, cu vârful până la cer și să le facem un nume. Eu am numit turnul ăsta turnurile mândriei. Oare se potrivește? Ce am spus eu?
să ne facem un nume, să fim mari, să fim puternici, fără Dumnezeu. Am numit eu turnurile mândriei. Știți când a rezistat turnul ăsta? Ei, într-o adunare, că dacă ar fi să vorbim de mândrie, pot să spun atât. Mândria este un păcat teribil, care stă înaintea peirii, condamnat grav și foarte greu de Dumnezeu. Și mai mult, nu pot să trec de mândrie. Dacă ar fi să vorbesc de mândrie, că are mai multe fațete. O fațete e ce? Mândria posesiunilor materiale. Oamenii sunt mândri cu ce au. Știi, o fațetă s-ar numi mândria aspectului fizic. Oamenii sunt mândri prin înfățișoarea lor și vor să arate cât mai bine. O fațetă, să știu, ar fi mândria pozițiilor sociale, pentru care oamenii se luptă. Și mai este o mândrie spirituală. Până acolo, unii au ajuns la mândria smerită. Atâta, când te smeriți, vă deveni mândri cu asta. Dar mai mult nu pot predica. Într-o adunare, vă povestesc. Eu am făcut imprudența să definesc cumva câteva dovezi ale mândriei. Și m-am luat prin mândria posesiunilor noastre. Mi-a spus, fraților, eu am avut ocazia să merg cu mașini mai rele și mai bune. Am avut ocazia să merg cu o mașină sub 20.000 de euro, în care am fost până acolo și vă spun, noi ai toate facilități. Cu tine. Și mi-a dat, nu știam eu cu toanele toate. Dar am văzut că e comodă și e bună. Mi-a spus, băi, o mașină de asta e foarte bună. De ce unii, aici am fost mai imprudent, își iau mașini de 100.000 de euro? Și am spus, poate să nu fie mândria asta? Acum, dacă un șofer merge toată Europa și toată România, conduce mult, dar are nevoie de o mașină mai bună. Acum suntem normal, așa că suntem normal. Dar dacă vine numai duminică la adunare, în săptămâna eu nu-mi cu alta mai rea. Și numai duminică la nuntă, la adunare, vine că sunt cu mașină, că sunt de mii de euro. Și atunci am avansat eu așa o idee, nu pot, frate, să nu mi-e lasa mândria asta. Știți? Dar ce credeți? Că imediat trecând un șofer pe lângă mine, cu o mașină din aia, o dat de-am în jos, frate, la ușă. O vezi? Nu-s mândru. N-am luat de mândrie. Dar tot cu un măi, am luat un smerit de casa. Și ne-am despărțit prieteni. Ei, am mai făcut imprudență la posesiunile astea materiale și am spus, măi, eu sunt bătrân de acum, am 60 de ani. În vremea mea creșteau câte 10 copii în două camere. Și acum sunt 2 copii în 10 camere. Dar ce ne trebuie că soarele astea așa de mari, Dumnezeu cetățânilor, pe care spune Daniel, că părinții voștri nu-i cunoștea. Părinții voștri nu-i cunoștea. Niște căsoare așa de mari, că aproape poți învârți mașina nimic. Eu odată am fost întâlnit de la cinema, nu-i vorbesc de rău, și ați comprimit bine. Dar am o curiositate. Cât are tasa de diagonală? Asta e 33 de metri ce are. Dar și când mi-am permis să spun că aceste case seamănă la mândrie, mi s-a spus nu, nu-i mândrie asta. Și cum pot să predic la totul jen că asta e mândrie, vedeți? Aici nu mai predic despre ea lucrurile astea. Că am predicat acolo și am fost tare confruntat. Asta nu-i mândrie, aia nu-i mândrie. Și gata, nu mai predic. Mi-am permis că să vorbesc din Isaia, capitolul 3, versetul 16, mândria aceea a aspectului fizic, cu o tendință exagerată de cosmetizare, de acele sfârguri care se obsesc, aranjează, spune ficile și omul păstrezi bărbunțel, așa mi-e spus, că așa. Și mi-a zis, dragul, și asta nu-i mântrie, nu mai prea niciodată de asta. Și vedeți, dar Domnul Jeu prea de asta. Când m-am convenit, am încercat să definez punctual câteva mântrie și mi-a zis, în cap, că nu-i mântrie. Dar tot rămân, nu intrăm în detalii. Intrăm numai în Sfânta Scriptură, care spune că unii și-o să dea niște turnuri să-și facă un nume și vârful să ajungă până la cer, să fie cunoscuți. Și eu am numit turnul de mândrie, zidire fără Dumnezeu. În viața de familie, eu nu știu ce posesiune ai, eu zic bogații, nu mă interesează. Dă Doamne să fie cât de bogați și să dea și cele ce nu au. Amin? Așa. Ei acum au preocupările lor de nuntă.
cum să fie nunta, cum e urmatul, cine filmează, cine predică, cine cântă, cum e la sală, sunt probleme de astea. După aia, pe punctul 2, imediat, voiajul de nuntă. În vremea mea nu era, dar vine voiajul de nuntă, a doua zi a stricat mesele într-o gradă și a treia zi a plecat la Prășit, că așa era. Când am luat și nevastă mea și sporul avem acum la Prășit. Ei, dar acum e altfel. Când lor, unde plecăm? Unde plecăm în voiajul de nuntă? După banii care iau, după posibilități. Dar după aceea vin acasă și încep să-mi vadă din viața de familie. Evitați întotdeauna mândria. Să vă ajute Domnul întotdeauna să rămâneți meniți. Amin? Amin. Doamne ajută! Mai scrie noi în Corinteni capitolul 17, parcă versetul 9, și vreau să citesc aceste versete, a spus noi în Corinteni 17:9. Copiii lui Israel au făcut pe ascuns împotriva Domnului Dumnezeului lor lucruri care nu sunt bune și au sedit înălțit în toate cetățile lor, de la turnul străjerilor până la cetățile întărite, și au ridicat stâlpii dorești și așateii de orice deal și sub orice copac verde. Au sedit turnurile mântuirii, altarele idolatrii. Și au zidit altare și înălții, stâlpii dorești, ceea ce nu era voie. Acum, eu nu încerc să identific la Dumnezeu, că nu vă cunosc familii mândre. Nu încerc nici măcar să identific familie în care e cultivată idolatria. Că definiția cea mai simplă a unui idol este tot ceea ce iubești mai mult decât pe Dumnezeu. Care îi atribui timp și sentiment și bani, asta înseamnă idolatrie. Dar sunt multe categorii de idoli. Până la idolii care vorba lui Ezechiel scurtați în inimă, vezi? Oamenii ăștia poartă idolii în inima lor. Și putem părea așa de ce îți pocăiți, dar în inimă să avem idolii. Dumnezeu să-i păzească pe ei, amin? Amin. Și Dumnezeu să-i păzească și pe noi, amin? Amin. Eu am predicat cândva din Împărați, capitolul 17, de confuzia din Samaria. O venit regele puternic, o cucerit Samaria, o deporta populația de acolo, o deporta, i-o dus în tot imperiu, și ca să nu rămână Samaria pustie, o adus oameni din Cut, din Ava, din Babilon, din Sefervaim, dar își chinau pâlgâni. Și au venit cu Dumnezeii lor și se închinau la Dumnezeii lor. Teritoriul era a evreilor. Iehova s-a supărat, au trimis urși, lei, lupi care îi mâncau. Vestea asta au ajuns la împăratul. Și au spus, ce se face? Prin moment cu fiarele. Și au spus acolo de împăratul să le se trimite preoți ca să îi învețe să se închine la Iehova. Și acum în Samaria era o confuzie teribilă. Biblia spune că oamenii aceștia se închinau la Dumnezeu Iehova, Dumnezeu evreilor, dar se închinau și la idolii lor. Eu mă gândesc, ce trist ar fi pentru o familie, mâinică dimineața ne îmbrăcăm, venim la adunare, copii, cu lepeste, cu bărbați, venim la adunare, cântăm, slujim, ne închinăm la Iehova. Iar de luni, să ne închinăm la el. Să fie confuzia asta. Să văd pe acasă tot felul de idoli care atrag închinarea noastră. Dumnezeu să ne păzească de asta. Amin? Amin. Hai să mai vorbim de o sentire care nu e bună. Spune Domnul Iisus o pildă, în Luca, în capitolul 12, pe un gospodar, s-a întâmplat pentru un an o rodințarea, o constatat că nu-i mai mâncat în afarele vechi, roadele pe care le porta, și în versetul 18, de eu știu ce am să fac. Voi dărâma afarele astea și voi siti altele mai mari. Voi strânge mult și voi spune sufletul, ia și mănâncă, ai multe bunătăți pentru multă vreme. Și Dumnezeu îi spune, eu cum trebuie, noaptea asta, nu continuă cu el, dacă știți, da? Au zidit hambarele în pomeni, deci turnurile mântuirii, altarele idolatriei și hambarele în pomeni. Acum să întreb dacă sunt familii la cumele la Portușel. Nu întreb. Eu am grijă ca nu cumva să fiu eu mândru sau idolatru sau lacru. Și fiecare să se verifice, amin? Când vorbim de lăcomie, eu am luat trei indicatori. Primul,
înțelege averea, prin ce metode. Și Biblia arată vreo 5-6 metode păcătoase prin care cineva poate să agonisească. Dar nu intrăm în detalii. Și asta denotă multă răcomire la unul prin metodele folosite. 2. Timpul în care strângi. Și aici se vede răcomirea unul. Când n-ai timp să vii duminică la adunare, n-ai timp să vii joi să la adunare că ai avut un lucru, nu cumva intri în categoria celorlalți. Deci e un indicator care ți a trebuit să-ți vorbească. Băi, de ce nu vin joi seara la adunare? Eu cred că voi prindeți joi seara la adunare, nu? Eu lucrez aici aproape și văd lumea, nu știu cum mă gândim la rugăciune. Și mă uit pe geam și sunt aproape la fiecare. Doamne, vine cu vintează. Doamne, ascultă rugăciunea. Păi vine cu mine la rugăciune. Dar să fie duminici care să nu vin la adunare. Să fie marți seara rugăciunii sau joi și tu să ai de lucru. E un indicator care te trimite în spălăcomie, să repăzească Dumnezeu. Și al treilea indicator, de fapt, ce strângi? Că sunt unii, cunosc unii oameni care au strâns și au mult, dar atâta de darnici, atâta de milostivi, atâta bine fac, că mi-e rușine să le spun că slabă. Spun numai că buni administratori, că sunt binecuvântați de Dumnezeu, dar dau și altora. Deci când definim răcomia, fi de atenți fiecare. Și voi sunteți atenți, da? Cum strângeți ca să faceți casă, vă cumpărați mașini, prin ce mijloace, când, să nu neglijați adunarea și pentru ce? Doamne, de înțelepciune, amin? Vorbim de zidit, temelia inițială pusă de Dumnezeu, oameni care au zidit rău, turnurile, mândrie, altarele răcomie și altarele idolatrie și altarele răcomie. Nu-i greu de ținut, să ne păzântească. Dar vine Apostolul Pavel, în faptul 23:2, dar cum vă credințeze până la Harul Dumnezeu, care vă poate ziti sufletește. Asta zidite răcomie noastră. Și voi aveți grijă să vă zidiți unul pe altul sufletește. Când Dumnezeu a vorbit cu Avram în Geneza 12:7, spune Biblia, Avram a zidit un altar și a adus o jertfă Domnului. Să aveți altarul rugăciunii. Dar pe ceva e neglijat în casele noastre, e neglijat în rugăciune. Spunea cineva, dacă vrei să-mi umilești pe un slujitor, întreabă-l de timpul lui de rugăciune. Și va pune în absolut, iertați-mă expresia. Pentru că dacă neglijăm ceva în viața noastră, neglijăm rugăciunea. Dumnezeu să ne ierte și să ne dea Duh de rugăciune. Amin? Amin. Iar voi, ca să vă zidiți sufletești, trebuie să practicați o viață de rugăciune. Doamne ajută. Amin? Vă puteți să zidiți sufletești prin cuvinte, frumoase. Efeseni 4:29. Niciun cuvânt stricat să nu vă ies din gură. Da? Ci mai degrabă unul bun pentru zidire, scrie acolo. Știi că bărbatul poate zidi sufletește nevasta? O poate ridica? O poate înviora, o poate vindeca de la anumit fel, momente depresive, momente perea însărcinată, are tot felul de probleme. Vine bărbatul și are cuvinte frumoase. Are cuvinte prin care el o zidește, sufletește. Isaia 54, Domnul mi-a dat o limbă iscusită ca să știu să înviorez pe cel doborât din tristare. Așa o limbă iscusită să aibă Cornelul, amin? Probabil că tu ai limba iscusită, te ai convins-o să mă ridic cu tine, da? Ei, dar de acum urmează o viață de căsnicie și cei doi vor avea necazuri pământești, iar prin vorbele noastre ne putem ziti unul pe altul. Nevasta poate ziti bărbatul, vine de la servici, vine supărat, vine frământ, vine cum vine. Ei, nevasta răsătește, sufletește. Lasă-mă, om, n-ai probleme, te-a dat afară, nu s-o dat afară, s-o dat țeapă, cum se spune acum, se întâmplă multe. Eu cunosc un frate pocăit, tata patru copii, care au fost înșelat de 60.000 de euro. O lucrat ani de zile în Italia și patronul prietenă cu el, lasă că ți-i dau, lasă că ți-i dau, îi dă numai de 50.000 de euro de mâncare. Și prin o ce nu bani, pleacă băi, nici vrei să... Și-o vin acasă și stă la părinți că tata, socul lui, a spus Dragoș, i-a luat la mine. Și el era tulburat, bucat din cameră, din cameră, nici o posibilitate. Băi, stai liniștit, că s-o mai făd cu oameni. Și
la contamini, am aflat, a copiii, nepoții, a făcut casă, l-am ajutat, eu sunt bătrân, am ajutat mult. I-a pus pe picioare, îți bucuroși, îți liniștit, l-o simtit sufletește pe vorbe. Nici un cuvânt scripat să nu vă iese de gură, ci mai degrabă unul bun pentru sedire, că e o metodă de sedire sufletească. O practicăm noi cei de la Cotrujeni. Dumnezeu să ne ajute, amin. Iar noi Efeseni 2, Părinte spune că noi am fost sediți în Hristos pentru faptele bune de care El ne-a pregătit să umblăm în ele. Sedire prin fapte bune. Așa să ne ajute Domnul, amin. Eu predicat pentru voi. Padre spune, eu am pus temelia. Nu ați pețietul ăsta la viață, familie. Temelia inițială e pusă de Dumnezeu în rai. Căsătoriți, mă luați o nevastă pentru totdeauna. Să ne spui, nu e nevastă, nu? Doamne ajută! Unii au sedit lucrurile, iar alții s-au sedit sufletești. Prin rugăciune, prin vorbe bune și prin fapte bune. Să-i ajute Domnul și pe ei. Nu știu, dacă hai să mai luăm un verset mai scurt așa. În Evrei, capitolul 4, versetul 1, spune Biblia așa. Să luăm, dar bine seama. Că atâta vreme cât rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna lui, niciunul din noi să nu se pomenească venit prea târziu. Aici apare o definiție a timpului. Să luăm, dar bine seama, că atâta vreme. Cuvântul vreme definește timp. Sau ultimul cuvânt, venit prea târziu, tot e o referire de timp. Și enunțul meu este să luăm bine seama în modul în care ne administrăm timpul. Dumnezeu ne-a dat un pas, ne-a dat un timp. Nu toți au timpul ăsta. Eu mă rog ca, dacă nu vine Domnul repede, el să îmbătrânească, Domnul să țină cu sănătate, să vadă copiii și nepoți, ca Psalmul 128, și să vezi pe copiii copiilor tăi. Dar nu toți au harul ăsta. Nu toți au harul ăsta. Dumnezeu nu la toți le acordă un timp foarte mare în viața de familie. Dar timpul care ne acordă Dumnezeu trebuie să-l administrăm cu înțelepciune. Doamne ajută-ne! Ce înseamnă asta? Noi avem un verset la care predicăm la privire, în Psalmul 92. Doamne, dă-ne o inimă înțeleaptă și ca să ne numărăm bine zilele. Dar de ce am predicat numai la Mormântare? De ce aș fi dat la bătrânii de 80 de ani, noi oameni nu numărați pe bine zilele? Ar fi păcat dacă ne-am numărat bine zilele din tinerețe? Dacă ei în viața de familie și ar începe să-și numere zilele din ziua de astăzi, ar fi greșit? Nu, ar fi foarte bine. Doamne ajută, amin? Eu predicam o dată despre sare. În Levitic 2 cu 13, nu mai predicam. Îl spune acolo, sarea să nu lipsească de nicio jertfă, că este semnul legământului. Și eu am spus acolo, legământul, cine, ce semn? E semnul legământului. Care e legământul? Și cu cine e făcut? Dumnezeu a făcut legământ cu noi, că nu o să mai fie potop. Și a lăsat un semn, cu cuvânt, da? Dumnezeu a făcut un legământ cu Adam, că va fi poporul meu, și a lăsat un semn. Păi era împrejur. Dar acum avem semnul, sare în semn. Dar avem legământul. Cu cine a făcut Dumnezeu legământul? Vine Levitic la 1 la 5 și vorbește din închinător. Și spune acolo așa. Într-o jertfă de mâncare să fie făină, unde lemn, tămâie și sare. N-avea voie să fie asta. În interpretarea fraților, făina înseamnă cuvânt. Unde lemn nu înseamnă Duhul Sfânt. Tămâia înseamnă rugăciunea, iar searea înseamnă sfințenie, o viață curată. Și vorbind acum de sarea aceasta, m-am dus cu gândul la o întâmplare. Când ai prorocul Elisei o venit cei din Edirbon și a spus, Domnul nostru, cetatea e bună, așezarea e bună, dar există o problemă cu Samaria, cu Edirbon. Știți care e problema? Apele sunt amare, sunt sterte. Și Elisei a spus, nu, aduceți un plic cu sare. Eu a adus un plic cu sare și l-a turnat în ape. Unde l-a turnat? Care știe? Amin, dar e zbor. Am spus că noi pocăriți suntem oportuniști. Dacă sarea înseamnă sfințire și viață curată, noi suntem oportuniști. Adică apar analize la nevastă.
în suspectitate. Bine, de la urmă, frate, de la urmă, frate, ce, știți, de la urmă, ne-am vădeni. Păi, dar până acum, unde ați fost? Fost, rugăciune, alergări la proroci, dar până acum? De ce punem sarea unde ne-a avut pe vreme, pe rămas, pe rău? Acum, la probleme, acum, cu sare. Nu, sarea se pune la izvor. Dacă, odată, copiii au probleme cu copiii, nu mai scurtă. Intră-se-o acasă, le spun una, îi spun două, frază, rugați-vă. Dar până acum, n-ar fi bine sarea ei să o pună în ziua de azi? Să nu spocăiască din mâine, eu cred că e spocăiți. Dar ei nu trebuie să înceapă viața de familie în pocăință de mâine sau după luna de mine. Ei trebuie să înceapă de astăzi, amin? Pune sarea la izvor, la începutul de căsnicie. Atunci pune sarea. Dumnezeu să ne ajute, amin? Și acum ne predicăm, dă-i o minte înțeleaptă ca să ne numărăm bine zilele. Zilele care au trecut, le știm, avem documente oficiale. Zilele care au rămas, nu le știu. Eu încă mai am o provocare. Zilele în care am fost conduși de Duhul și zilele în care am lucrat prin fire. Ne putem număra? Cât am lucrat într-o zi pentru Domnul și cât am lucrat pentru firea noastră pământească. Am putea face socoteala aceasta? Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Amin? Și vorbind de timp, o inimă înțeleagă să numărăm bine zilele, în al doilea rând. Răscumpărați vremea. Ce înseamnă răscumpărat? Înseamnă că ai avut ceva, ai pierdut și acum cumperi din nou. Răscumpe. Și noi suntem răscumpărați. Noi am fost creați de Dumnezeu, căzuți în păcat și Domnul ne-a cumpărat din nou, ne-a răscumpărat. Cum am putea noi răscumpăra timp? Cineva spunea că în activitățile gospodărești am putea răscumpăra timpul prin un lucru simultan, concomitent. Și o femeie, un bărbat înțelept, așa fac. Deci dacă aragazul în mine, dacă aragazul are trei ochiuri, la un ochi pui să fiară măvălina, la unul fierbe cartofi, se poate. Și la un treilea prăjești carne sau fac salată. O femeie care nu înțeleagă, face întâi măvălina, o răstoarnă, după care s-a făcut din curăța cartofi. Până în curăță cartofi, se roge măvălina, să-i mulțumesc. Există posibilitatea lucrului concomitent. Te apuci dimineața, pune haine la spălat. Și în timp ce mașina învârte haine acolo și le spală, nu stai în mașină. Tu te duci și dai păstrător. Sunt femei care dau un timp păstrător, cu aia cu haine și spune cum spală mașina. Asta e pierdere de timp. Deci lucru simultan, lucru concomitent, e o dovadă de înțelepciune. Să o aibă și ei și noi, amin? Eu mai merg și ceva pe și recuperat. Adică dacă sunt lucruri care îmi spune lucrul, încearcă să ne bucăreze. În lucrurile materiale, nu știu, în lucrurile firești, dacă nu chiar știi să faci mâncare, recuperează. Ești măritat, ai bărbat. Acum, pune-mă, da? Ar fi trebuit să știi fetele de acasă. Așa ar trebui. Dar nu știu. Eu mi-am predicat odată. De aici așa o femeie, o prietenă, am spune, lasă-o la de la ușă, fata mea când s-o mărtea, nu știe nimic ca să facă. Și am mult și mâncări face mai bune ca mine. Zic, da, dar îți iau pe cinci, pe cât tu te arzi o mâncat, tu m-a învățat. De ce să nu știi de acasă să facă mâncare? De ce nu știi de acasă să facă? De ce să nu știi de acasă să speri? Așa, dar dacă nu le știți, fetele, recuperați. Asta nu vor fi materiale, dar se poate recupera și-o lucrurile spirituale. Eu am întâlnit băieța care m-a uitat, ne-am văzut pe copii sau pe copii. Și-au încăptut pe mână la o fată bună și-au ieșit predicator și-au comitet. O recuperat de citirea Bibliei, când el ducea să uită la aici, de închidere și spunea, pune mâna și stai să-ți spune, hai, ești un frat al familiei. Și din gura ei citea în Scriptură. Și din gura ei vine la adunare, și din gura ei se vorbărește frumos, și din gura ei o anunț om bun în adunare și-o livrează în comitetul, se bucură adunarea și toți din el. O recuperat ce o pierdut. Bă, dacă n-ai avut timp de rugăciune, puteți recupera. N-ai avut timp de cercetare, puteți recupera. N-ați avut timp cu zile de post, de scule, le puteți recupera. Asta înseamnă a răscumpăra vremea. Să-i ajute Domnul pe ei și pe noi. Că există probleme.
Și asta e ultimul punct care închid. Să ai acțiuni prea târziu. Niciunul din voi să nu fie pomenit prea târziu. Și Domnul spune pilda unui om care a vrut să se roage prea târziu. L-a văzut pe Lazar prea târziu. L-a văzut pe Abraham prea târziu. Vorbea de pocăință, dar prea târziu. Voi faceți lucruri la timpul lor și Dumnezeu să vă ajute. Amin? Amin. Mai sunt alte versete din Scriptură care încep luați seama. Sau luați bine seama. Eu mă opresc cu predica aici. Versetul 15. Să luați seama, să umblați cu înțelepciune, cu băgare de seamă.